Cum funcționează cenzura și spălarea pe creier în Rusia? Organizație cu legături cu prim adjunctul șefului de stat major prezidențial al Rusiei, Serhei Kirilenko, clasifică datele utilizatorilor de internet din Rusia în efortul de a disemina informații personalizate către anumite populații interne ca parte a unei încercări mai ample de a controla spațiul informațional rusesc. Postul independent din Belarus, Votok, a raportat pe 29 septembrie că organizația rusă non-profit Dialog adună date și informații despre utilizatorii de internet ruși de la agențiile guvernamentale ruse pentru a clasifica consumatorii de media ruși și apoi a furniza narațiuni personalizate pentru anumite categorii de utilizatori. Un fost angajat al Dialog a declarat către Votok că baza de date Dialog clasifică utilizatorii de internet după profesie, interese și convingeri politice și orientează în mod specific știrile false despre războiul din Ucraina și narațiunile pro-război către personalul militar rus, rudele personalului militar și funcționarii publici. Fostul angajat Dialog a susținut de asemenea că Dialog clasifică utilizatorii de internet drept loiali și neloiali și împărtășește informațiile sale cu serviciile de securitate ruse. Fostul angajat Dialog a susținut că Dialog nu a reușit să aibă un impact ideologic semnificativ asupra spațiului informațional rusesc, deoarece Dialog nu a putut produce narațiuni unificate și clare. Cam așa arată manipularea în Rusia a vizamatorilor. Pe lângă toate aceste restrângeri ale libertăților cetățenilor ruși, mai am două vești proaste. Autoritățile ruse au început să recruteze cetățeni din Ucraina ocupată, care au pașapoarte rusești, în paralel, continuă să deporteze forțat copiii din Ucraina ocupată în Rusia pentru a asimila copiii ucraineni în cultura rusă. Cam asta este Ruski Mir, lumea rusă, pe care ne-o propune Kremlinul la capitalismul decadent occidental. Război, distrugeri, sărăcie, înrolări forțate de ambele părți, deportări de copii, cenzură, execuții. Un întreg arsenal al răului folosit de ultimul imperiu al răului. Mulțumesc pentru vizionare. Dacă vrei să susții acest canal, abonează-te la Animatura. Apreciez mult asta.